Mame, nu-i băga mâna în gură. Te papă cățelul, mami. Mami, te papă cățel. Se uită la el. E ce-l împinge. Te-ai enervat, mami, cățelul? Să nu-l muște, mă. E cuțul, mame? Îl bat? Mă, Alice? Să papă, mami. Mami, te iubește și el, mami. Ce-a făcut mamicuțu? Sebi, ce te-a făcut, mă, mamicuțu? Te-ai enervat? Alice, hai, mă, nu mai lăsa. Hai, nu mă faci. Te iubești și ei. Mai, mă, tati, nu-l mai lăsa. Pleacă, mă, de aici. Pleacă. L-am ținut până Aia acum. tu.